Dacă vrei să fii mai sigur pe tine, începe de la aceste 3 acțiuni. Dacă îți lipsește siguranța interioară, e pentru că ți s-a spus de multe ori că nu ești suficientă, că nu o să reușești de una singură, că fără cineva lângă tine nu valorezi nimic, dar ceea ce ți s-a spus nu trebuie să devină ceea ce crezi tu despre tine. Asta nu este adevărul despre tine. Siguranța reală nu vine din ceilalți, vine din interiorul tău. Să știi că poți face față oricărei situații, să ai încredere în gândurile tale și deciziile tale, să nu accepti mai puțin decât meriți doar din cauza unor frici. Când îți crești siguranța interioară, nu mai ai nevoie de validarea nimănui. Dacă vrei să fii mai sigur pe tine, începe de la aceste 3 acțiuni. Încearcă să spui nu, fără să te simți vinovată pentru asta. Fă zilnic ceva pentru tine, fără să ceri permisiunea nimănui. Și mai fă un lucru. Notează-ți toate momentele din viața ta în care ai crezut că nu vei reuși și ai reușit. Siguranța nu se găsește, se construiește zi după zi, acțiune după acțiune.